Ce știți despre castelul acesta? Păi castelul castelul impropriu spus brâncovenesc, pentru că nu este brâncoveanu, nu este construit de brâncoveanu, este construit în secolul XIX de o colonie de greci. Și ce știți că s-a întâmplat cu el de-a lungul timpului? De-a lungul timpului, în perioada interbelică, a fost închiriat de către, de cine fi fost închiriat, nu știu pe vremea cine era proprietarul, pentru artiștii de la București, deci pictori, scriitori, de perioade scurte, deci era ca o vacanță. Apoi a fost tabără de pionieri, după aia a fost școală generală, apoi pe vremea comuniștilor a fost închiriat de ceape, au băgat cartofi și cereale. După ce l-au închiriat în ceape, l-a luat CLF-ul în care au băgat mere. Și în rest e renovat de un domn, un mare patron din zonă. Și cu bani nu știu de unde luați, din bancă nu știu de unde, au renovat cât au renovat, pe urmă nu mai avut bani să termine chiar tot ce și-ar fi propus, că am înțeles că și-ar fi propus să facă și o biserică, să facă și ceva căsuțe, deci ceva de agrement, dar nu mai a avut bani și au renunțat. Neavând bani, nu a mai putut să-și plătească nici taxele, că era luat în locație pe 50 de ani de la primărie, nu mai a avut bani să-și plătească nici datoriile față de primărie, față de stat și au reziliat contractul care l-a avut și l-a luat primăria mai nou. Da. E totuși renovat de câțiva ani. Și da, și este renovat cam în jur de 10 ani. Și a spus că vin oameni să se uite și mai sunt și evenimente aici. Vin turiști foarte mulți turiști și mai sunt și evenimente de toate felurile. Acum s-ar putea, am înțeles că prin 23 august, nu știu iară ce sărbătoare are să fie din nou. Deci, practic, e un loc unde se strânge și comunitatea și turiștii, nu? Și comunitate și turiști și toată lumea și vin cu tot felul de așa, deci ca la un fel de bâlci. Dar care e legătura cu Brâncoveanu acestei zone? Acestei zone nu e nicio legătură, atâta doar că suntem foarte aproape de mănăstire și de Brâncoveanu, v-am spus, aceea este locația adevărată în care ar fi fost adevăratul castel brâncovenesc, care a fost distrus în urma unui mare incendiu. Asta este știu de la socrul meu. Și acolo nu mai este decât, v-am spus, o pivniță, dar foarte mare, nu știu de câți metri ar fi fost pivnița aia, că și acum, dacă vă duceți, vedeți că se lasă tot timpul pământul în jos. Și, practic, pe acolo era intrarea principală, pe unde este poarta care este a vechiului castel din 1806. Și acea poartă am văzut că e cumva pusă în siguranță sau va fi renovată? Am văzut că erau niște... Au pus așa ca să nu se degradeze chiar de tot. Da. Dar destul de aproape de acest loc este mănăstirea. Mănăstirea, deci mănăstirea care zice că vezi, Doamne, Brâncoveanu și așa, da. Zero, că nu avem nicio tangență cu Brâncoveanu. Mai ales că castelul nu este brâncovenesc. Nimic nu este brâncovenesc aici. Nu. Dar totuși, Comuna Sâmbătă de Sus are niște atracții turistice aici, nu vin oameni. Păi Comuna Sâmbătă de Sus are atracții turistice, dar nu văd în afară de mănăstire și castel, nu au ce să vadă. Ce să fie altceva? Mai sus acolo, Făgărașul. Păi numai chiar mănăstirea de sus. Dar în rest nu are. Și la Făgăraș, da. Nu. Munții Făgăraș. Munții Făgăraș, păi bine. Și oare știți, dacă tot mi-am adus aminte, așa. Este și... există vreo chilie a părintelui Arsenie Boca? Arsenie Boca, da, este, dar sus de tot, da. Se poate urca cu ATV-ul. Se poate urca. Și bine perpedes, da. Pe jos, cine să eu nu uite. Eu nu sunt de aici, sunt de la Făgăraș, dar aici am măritată cu dânsul de 54 de ani. Și n-am avut niciodată, eu știu, curiozitatea să mă duc până sus la munte. Niciodată. Dar am zis că până nu mor, închiriez un elicopter, că putere financiară am, și mă duc cu elicopterul și stau 2 ceasuri acolo și mă întorc
Mă întorc fain frumos și am văzut și eu muntele.